De la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem. Doamne, să ne rugăm. Doamne, miluiește. Dumnezeul bucurilor și a tot trupul care călca moartea și pe diavol ai surpat și de viață lumii tale, însu, Doamne, odihnește și sufletele adormiților, robilor tăi, poveniți acum în taină, cu tot neamul lor cel adormit. În loc lumina, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și încăpânarea. Și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu locul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun, iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să pierdiu, să nu greșească, numai de singure și fără de păcat, dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău adevărul. Că tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor tăi, pomeniți acum, Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață făcătorului tău, Duh, acum și curia și în vecii vecilor. Suntem făcuți și în același pământ vom merge. Pe cum ai poruncit ceea ce mi-ai zidit și mi-ai zis că pământ ești și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem. Păcând pânguire cântarea, aleluia! Să ridicăm o colivă de pe masă.